Bate vântul foarte tare aici. Începem ziua cu 6150 de km pe drum cu peisajul ăsta. Și e fain că e ferit, e capăt de linie. Văd că sunt ceva musculițe, dar nu par să fie țânțari. Și provocările astea fac parte din program. Aici jos, lângă apă, este o potecă și este o băncuță. Băi, ce tare bate vântul aici dinspre lac. Dacă nu, vedem, poate pentru 20-25 de euro, uite, după 26 de zile stăm și noi la primul camping. Și e fain. Bine, afară sunt 8 grade, plouă mărunt, 200 de coroane, 86 de lei. Da, uite, bifăm prima noapte la camping. Pe 8 grade ce-ți pică bine. Un duș fierbinte, ca acasă. Și nelimitat. Neața! Salutare! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer Iasmina și Robert. și vă salutăm din ziua 26, 17 august. De aici, din frumoasa Norvegie, Da. foarte aproape de Cercul Polar și de localitatea Mo i Rana, unde o să mergem foarte curând, doar să ne adunăm lucrurile. Este ora 10 deja, noi ne-am trezit de ceva timp, dar frig, 11 grade, încă nu plouă, nu arată precipitații prea multe pe astăzi, doar mici șanse. Trebuie să mergem să ne găsim un loc de cazare, cum De spunem campare. noi, de campare. Și să vedem să ne punem anexa și să facem băiță. O fi interesant. Da, acum ne gândeam că oare dacă ne oprim la un camping să întrebăm dacă putem face doar duș, dar nu știu cum funcționează lucrurile astea, și dacă mai bine mergem noi, ne găsim un loc, punem marchiza, punem anexa, dăm drumul la încălzitorul pe motorină, îl punem să sufle spre anexă și cred că facem un duș. Mai trebuie să încălzim și apa, nu prea avem soare. Va fi fain, așa că rămâneți cu noi. Exact. Gunoiul tot timpul lăsăm la containere din astea unde se aruncă gunoi general. Începem ziua cu 6150 de km pe drum cu peisajul ăsta. Wow! De-a dreptul superb. Incredibil. Și în mașină, ora 10 și 7 minute, 10,5 grade. Ce schimbătoare e vremea aici. Cred că am venit vreo 5-6 km și ăsta e peisajul. Ce ziceți? Cum se schimbă lucrurile? E o ploaie măruntă, mai mult o șață densă cumva, să o numim. Norii ăștia nici nu figurează pe hartă ca nori de ploaie. Am intrat și în Mo i Rana. Și avem de ales între două benzinării din alea Circle K. Una îi mai în centru și una îi chiar pe traseul nostru care duce deja spre Suedia. Pe acolo o să mergem direct, să nu mai deviem. Spre Umea. Ce faine sunt picturile alea acolo. Ce cascadă faină în dreapta. Hai să vedem. Trebuie să alimentăm 10 litri de apă și 820 de km am pe ceas. Am făcut plinul, cum am zis, la 820 de km pe bord. Am înghesuit 55 de litri, mai exact 54,7. Și mi-a ieșit un consum de 6,7 litri la 100 de kilometri. Și
Am calculat acum că am plătit 481 de lei la cei 54-55 de litri vine 8,7 lei per litru dieselul clasic aici. Apoi virează la stânga pe Storgata. Ultima oară când am alimentat mai spre nord, a fost mai ieftin, am alimentat cu 8 lei pe litru. Aparent am ajuns. E o coborâre chiar lângă drumul principal. Deci cineva și-a lăsat remorca pentru barcă. Trebuie să găsim un loc mai drept. Bate vântul foarte tare aici. Mă duc mai în față un pic să văd dacă găsim un loc cât de cât ok. E briza asta de la apă. Uite, pe aici ar mai fi ceva. Dar nu știu cât e de ok, că ar trebui să punem și marchiza să ne putem spăla. Acum a și plouat, tot e noroi pe aici. Aici ai ceva ieșire, da. Plin de belți și nu cred că se mai lățește drumul. Zice Iasmina că mai știe ea ceva loc tot aici în zonă. Așa că vedem dacă mai e bună varianta aia decât asta. Hai că numai bine testăm și ieșirea asta, ce v-am arătat aici, că e cu belți și cu noroaie un pic. Peste 100 de metri, întoarceți. Nu cred că este ieșire. Aia cred că a fost singura intrare. Hai că vedem imediat. Sau ne-am găsit locul perfect aici? N-ai cum. Deci eu am venit aici ca să ies și de fapt ne-am găsit locul. Locația e faină, dar vedem două căsuțe de lemn aici. Nu par locuibile, dar să nu fie proprietate privată sau ceva chiar aici în capăt. Vedeți căsuțele astea, aici par niște garaje. Uite aici, în stânga, iară jos. Clar îs lui cineva pe aici și hai să nu ne facem de lucru. Dar în rest, locația acolo chiar e fain. Uite, este o barcă aici acostată. În rest, chiar e fain. Ar fi fost super de stat acolo în capăt. Nu arată niciun semn că ar fi interzis sau ceva, dar mai bine așa, preventiv. Am venit 1 km 200 în față și iară tot așa pe partea dreaptă. Hai să vedem pe unde ne bagă. Aici pare că e cu ieșire, nu mai trebuie întors, dar nu știm exact cât de mult se lățește și ce îi. Urme de mașină proaspete văd pe aici. Destul de îngust, ne frecăm de buxuși, tot felul de tufe, crengi. Destinația este pe partea dreaptă. Aici loc de stat nu prea îi și nici nu se mai poate continua. Deci în fundătură, degeaba arată el că în față, probabil acum mulți ani era în față. Aici e ok să vii strict să dormi, da. Dar noi cum vrem să ne punem și anexa, să facem baie, nu e prea ok. Și locația asta arată bine, că acum am ieșit de mașină un pic să văd cum e. Și e fain că e ferit, e capăt de linie. Aici suntem mai feriți și de vânt un pic. Văd că sunt ceva musculițe, dar nu par să fie țânțari. Că drumul ăsta de acces așa nu e foarte vizibil. Aici jos, lângă apă, este o potecă și este o băncuță. Băi, ce tare bate vântul aici dinspre lac. Dacă stai după mașină, e fain. Aici am mai găsit poze pe Park4Night, lăsau recenzii și au arătat și băncuța asta. Uite ce faină e locația.
Mai frumos. Așa chiar e frumos. Se sparg valurile aici de la vânt. (7-8 minute ședință de partid la granița dintre Norvegia și Suedia. Este un fel de restaurant și are și o parcare și cred că în spate este și un mic loc de camping. M-am uitat și pe Maps și arată și ceva recenzii că foarte puține campere. Se numește Umbukta Fjellstue, nu știu cum se pronunță. Și anul trecut era o recenzie că a fost 200 de NOK, fără electricitate, aia vine vreo 18 euro. Și acum ultimele recenzii ar fi că e în jur de 25 de euro. Am merge să întrebăm dacă putem face doar duș. Dacă ne-ar lăsa doar să plătim, nu știu, 5 euro și să facem duș, e perfect, că ne-am spălat și ne-am duce mai departe. Dacă nu, vedem, poate pentru 20-25 de euro, uite, după 26 de zile stăm și noi la primul camping. E foarte frig, 10 grade afară, bate vântul, e foarte norat oricând stă să plouă. Dacă îmi deschid marchiza și anexa și vine ploaia, după aceea să fiu nevoit să le împachetez ude, că nu o să se mai usuce. Hai să mergem și vedem cum ne descurcăm. Și provocările astea fac parte din program. Deci locațiile astea aici chiar sunt super, super faine dacă vii strict să campezi, să dormi, să-ți faci ceva de mâncare, e de vis. Sau și să faci baie, dar nu pe 10 grade și pe vânt și pe semi-ploaie. Acum vedeți și ieșirea, cum arată față de marginea drumului. E chiar fain, uite. Ai, 13 km. Intrăm într-un tunel de 3,7 km. Să vedem ce vreme prindem dincolo. 4,5 km campingul deja. Deci tunelul ăsta ne duce aproape până în camping. Bă, dar e foarte frig, mă, 9 grade. Asta deja e vreme de final de toamnă, început de iarnă. Aici ar fi locația. Acolo în spate se văd ceva. Virează la dreapta, apoi vei ajunge la destinație. Am fost înăuntru la recepție. Era o doamnă acolo foarte simpatică, bătrânică doamnă, da, foarte de treabă și i-am spus că vrem numai o noapte să stăm. Zic, cel mai important pentru noi să putem face duș, zice, nicio problemă. Aveți nevoie de electricitate? Zic, nu, suntem acoperiți. S-a uitat afară pe geam, zice, cu busul ăla mic, zic, da, it's a small car, ok. 200 de coroane, 86 de lei. Da, uite, bifăm. Prima noapte la camping în clădirea roșie de acolo din față. Avem dușurile. Și eu zis, unde vedem astea aici, putem oriunde să ne punem. Unde vedem astea de electricitate, undeva putem lua un loc. Așa că hai să ne băgăm undeva. Ne-am parcat cât mai aproape de băi, pe o zgură din asta tip bitum, asfalt sfărâmat și e fain. Bine, afară sunt 8 grade, plouă mărunt. M-am zis 86 de lei. Atâta dai aici pe un lapte, un suc, 2 cornuri simple și, nu știu, poate îți mai e o roșie sau ceva și cam gata, cam mai e 80 de lei aici. Pentru atâta merită să avem un duș fierbinte și să nu mai fim nevoiți să facem cu 3 litri de apă și cu 4 litri de apă de persoană. E fain, ne place. Acolo undeva-s băile. Mă și duc să văd despre ce e vorba. Și avem să ne umplem, bineînțeles, bidoanele noastre cu apă înapoi. Uite așa. Și aici îs bărbați și femei. Să vedem la bărbați. Ce cald! Ce fain e înăuntru. Aici e WC-ul. Și
Teoretic în față ar trebui să fie dușul. Ce cald aici? Aici e dușul. Și partea de WC. No, mergem să ne și apucăm de treabă. Să ne încălzim un pic. Foarte fain. O, ce frig e afară. No. Ne apucăm de treabă, hai. Deja a început ploaia. Trebuie să ne grăbim să facem repede un duș, să ne închidem în mașină. Dăm un pic drumul la căldură și asta este. Hai, cum 8 grade aici. Pe 8 grade ce-ți pică bine. Un duș fierbinte, ca acasă. Și nelimitat. Și nelimitat, da. Și înăuntru, fără să bată vântul, frigul. Cu încălzire în pardoseală, cum mi-am dat jos picioarele de pe șlapi, cald. Noi tot vă recomandăm Tiny Shower de la Flextech, care e super pentru natură. Dar na, nu compari cu un duș din ăsta nelimitat în... Bun, e bun când e cald afară și plăcut, dar nu acum pe 8 grade, când deja e iarnă aici. Și bate vântul, măi, frig. Ai, ce bine. Iasmina mi-a dat drumul la fân să-mi uscă pe cap și după aia, dacă mai avem nevoie de căldură, am pregătit și încălzitorul pe motorină, e conectat la curent, e full cu motorină. Dacă e nevoie, o să-l mai pornim. Eu mă bag la editat. Ne vedem! Avem și o cină preparată, niște legume și o conservă de fasole. Uite ce fain arată. Și am găsit azi o pâine foarte bună, proaspătă, cald a fost când am luat-o. Dragilor, cred că e cam gata și pe ziua de astăzi, cu ziua 26, 17 august. E bine în mașină, afară înorat, tot vrea să facă ceva mărunt așa, frig, 9 grade, 10 grade, tot așa se învârte. Cred că la noapte o fi, evident, și mai frig. Deocamdată nu am dat drumul la încălzitorul pe motorină, că suntem bine aici cu 17-18 grade înăuntru. Eu mai lucrez. Încerc să mai avansez cu episoadele. Și ne auzim mâine. Mâine. Fără niciun plan. Nu știm ce facem. Atâta că suntem lipiți de granița cu Suedia. Și că vom merge în Suedia, dar vedem. Am văzut că este un drum care face așa o mică ocolire prin Suedia și intrăm înapoi în Norvegia. Nu știm exact ce facem, ce vedem, cât stăm, înoptăm acolo, venim direct în Norvegia, nu știu. Vedem. Rămâneți cu noi și aflăm împreună. Să ne dați un like, Un coment subscribe și puteți deveni membru. și le mulțumim membrilor care deja sunt. Mulțumim, chiar sunt vreo 7-8 persoane acum în ultima săptămână. Mulțumim. Și celor care au donat pe Buy Me a Coffee, mulțumesc! Ciao. Ciao!